Salut! Dacă măcar o dată ați încercat să intrați în live pe Instagram, atunci cunoașteți că nu e chiar atât de simplu cum pare la prima vedere. Acum imaginați-vă că nu vă vor vedea doar abonații, printre care sunt prietenii și rudele voastre, însă și alte câteva milioane de oameni. În live, la sigur cunoașteți că nu aveți posibilitatea să înregistrați de mai multe ori și fiecare greșeală va fi văzută de către toți. În acest episod veți vedea anume astfel de momente. Haideți să le vedem, așa că puneți un like și să începem! În timp ce această fată drăguță vorbea despre cele întâmplate la fața locului, în spate s-a apropiat cineva foarte ciudat. Fata de la început s-a speriat foarte tare, iar după asta s-a amuzat. Însă eu în locul ei nu m-aș bucura atât de tare. Da, aceasta este o mască, dar cine se ascunde în spatele ei ar putea fi și mai strașnic. Iar acest reporter transmitea știrile chiar de pe gheață, iar pe fon o fată din întâmplare a alunecat și a căzut. Se pare că nu e nimic deosebit, cine nu cade pe gheață, mai ales că îndată a fost ajutată să se ridice. Însă voi ați dori ca să fiți văzuți de întreaga țară cum alunecați pe gheață? Iar dacă o femeie nu dorește să sărute un bărbat, atunci ea poate face ce își dorește, dar unde aici e adevărul? Unde e egalitatea între bărbat și femeie, vă întreb eu pe voi? Deja singur faceți concluziile și sărutați-vă atunci când doriți și cu cine doriți. Să faci un reportaj din centrul de distracții pentru copii poate fi interesant, doar dacă sunteți minor. Pentru maturi, asta nu e o sarcină atât de ușoară. Această fată la sigur nu s-a simțit confortabil când a căzut de pe scaun pe nisip în timpul unui reportaj live, însă la ce figurare nu are de ce să își facă griji. Ea arată foarte bine chiar și cu fața în nisip. Dacă sunteți de acord cu mine, puneți un like acestui video. Această fată făcea un reportaj chiar în timpul decolării unui elicopter. După ce el a decolat, părul fetei s-a zburlit ca de la o furtună, însă pe ea asta nu tare a supărat-o, ba chiar a distrat-o. Iar în aceste imagini, Camila nici nu trebuia să apară, dar aceste animale practic sunt imposibil de controlat. Probabil Camila își dorea foarte tare să apară și ea la televizor. Yoga în zilele noastre a devenit destul de populară. Voi nici nu vă puteți imagina cât de populară. Acum practică yoga nu doar oamenii de toate vârstele din întreaga lume, dar și caii de toate rasele și vârstele, însă doar împreună cu omul. Astfel, caii, după spusele specialiștilor, se atrag mai ușor sufletește. Însă nici Scarlett Johansson nu s-a jenat să apară într-o rochie cu un decolteu vulgar în fața oamenilor. Dar fanii cât de tare nu și-au dorit să vadă ceva extravagant, de data asta au rămas dezamăgiți. Uneori artiștii, în timp ce răspund jurnaliștilor, sunt întrerupți de fani. De exemplu, această femeie dorește să se îmbrățișeze cu eroul ei, însă el se pare că nu e pregătit pentru o asemenea apropiere. Iar această emisiune un pic a devenit mai tristă după ce invitatul și-a pierdut cunoștința chiar în platou. Fata din imagini făcea reportajul cu acest leu de parcă ar fi cei mai buni prieteni, însă doar leul a deschis gura și ea a fugit de frică.
Acest reporter atât de mult și-a dorit ca ieșirea lui în cadru să fie spectaculoasă, dar nu prea a ieșit. În orice caz, conducerea, dar și spectatorii trebuie să aprecieze curajul său. Iar acestei fete i s-a propus să distrugă o bucată de lemn, chiar dacă ea până acum nu a mai încercat să facă asta. Pe mine mă amuză faptul că de obicei jurnaliștii nu se dau în lături să încerce mereu ceva nou, cu toate că acțiunile lor de multe ori sunt garantat urmate de eșec. Să vezi așa ceva în live se pare că e ceva din fantasy. Un val a aruncat un pește direct în fața reporterei. La așa ceva la sigur ea nu s-a așteptat. Fata trebuia să ciocnească halbele de bere, însă pe podea era atâta spumă de bere încât ea nu s-a mai putut ține pe picioare și a alunecat. Când acestui jurnalist i s-a comunicat că va face un reportaj despre urșii panda, el a crezut că va fi interesant, însă în proces s-a adeverit că e cu mult mai complicat decât a crezut el. Iubibilitatea urșilor panda face procesul de lucru din ce în ce mai greu. În special, nu e ușor să fii reporter sportiv. În orice moment, mingea poate întrerupe reportajul. Anume, în acest moment, băiatul îl invidia pe colegul său care face un reportaj din epicentrul unui cutremur. Membrul echipei de știri din întâmplare a apărut în cadru. Când a înțeles că spectatorii nu trebuie să-l vadă, el nu a putut inventa nimic mai bun decât să se pună jos și să se ascundă după prezentator. Dacă fata își pregătește buzele și așteaptă un sărut, ea trebuie sărutată. De altfel, va trebui să suportați consecințele. Acest băiat era cât pe ce să provoace un conflict, însă a reușit la timp să amelioreze situația. Să iei un interviu unui câine se pare că e o idee destul de creativă, însă în proces nu a mers chiar totul conform planului. Se pare că câinele în genere nu are idee cum să reacționeze la un microfon. Încă puțin și îl mânca cu totul. Însă și mai complicat e să faci un reportaj despre șerpi, mai ales dacă vă este frică de ei. Mai bine din start să recunoașteți că vă temeți decât să nimeriți într-o astfel de situație neplăcută. Această doamnă și-a dorit foarte tare să arunce cu tortul în față, dar nu prea i-a reușit. Eu, sincer, mă bucur că singura a căzut în propria capcană. Iată, asta chiar este amuzant. Este destul de greu să faci un reportaj când te afli în preajma unor animale. De exemplu, această femeie cât pe ce nu a fost mâncată de o cămilă. Acest reporter trebuia să vorbească despre cai, însă calul intervenea mereu. Însă acest cal alb, în schimb, nu scotea sunete, dar dădea dovadă de iubire, astfel reporterului îi era foarte greu să se concentreze la reportaj. În ziua de astăzi, majoritatea starurilor nu se jenează să apară în fața publicului, în ținute extravagante, însă lor nu prea li se pare asta ceva ieșit din comun. De exemplu, artista Alexandra Priovici odată a apărut în fața oamenilor într-un decolteu, unde orice mișcare mai bruscă făcea vizibil sufletul ei bogat. Milica Pavlovici, o artistă pop din Serbia, odată a apărut la emisiune într-o rochie care a stârnit o mulțime de critici, însă se pare că pe artistă deloc nu o deranja. Dar voi, prieteni, cum considerați, e acceptabil să apare în așa rochie la televizor în secolul 21? Scrieți-ne în comentarii! În timpul unei emisiuni de știri la unul din canalele indiene, în studio a intrat un șoarece. Prezentatoarea atât de tare s-a speriat încât s-a urcat pe masă.
O chestie e atunci când în timpul unui reportaj pe terenul de fotbal lovește pe cineva o minge direct în cap și alta e atunci când în cap ajunge un picior pur și simplu. Acestui sportiv i s-a părut gluma lui destul de amuzantă, însă scrieți-ne în comentarii ce merită el pentru acțiunea făcută. Copiii se pot compara în lume destul de neobișnuit. De exemplu, când această reporteră l-a întrebat pe băiat dacă nu este dor de mama lui, el mai întâi a zâmbit și a zis că nu, apoi a început să plângă. Aici sunt două motive, ori copilul nu a înțeles întrebarea corect sau s-a speriat de cameră și microfon. Unii reporteri acceptă orice, acesta chiar a încălțat patinele pentru a fi mai original, însă până acum niciodată nu a încercat. Adevărul este că din această idee și curajul reporterului nu prea a ieșit nimic bun, dar măcar a încercat. În timp ce acest băiat făcea un reportaj, în spatele său mașina s-a prăbușit sub gheață. Reporterul din imagine era atât de concentrat la interviu încât el nici nu a observat stâlpul din fața lui. Iată ăsta profesionalism, iată asta da atenție și concentrare invitatului. Prezentatorul de știri nu știa că deja camerele au fost pornite. El repeta scenariul, iar când a ieșit pe platou și-a dat seama că nu se uită unde trebuie. Însă el repede a înțeles sau poate i-au șoptit în cască și s-a întors imediat spre camera principală. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii dacă v-a plăcut acest episod. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!